Catedrala Mântuirii Banului, sau mall cum mi se mai zice pe străzi, a devenit principalul punct de atracție pentru orice rupt în cur care vrea să pară bogat sau pentru corporatiștii fan de fake-uri luminate frumos. Ideal pentru plimbările de weekend, după ce te-ai îmbrăcat frumos de la Vagabond, mall-ul e darnic în oferte la haine de zici că e făcute de copii cu nevoi speciale și la haleala de te pune pe wc până caci și laptele din țâța mătii. Dar ce contează? Totul merită când ieși din mall la braț cu prințesa, ținând paharul de cola de la Mac și te vede vecinul de la 2 care își plimbă câinele. Iar tu vezi cum se uită cu jind când la tine, când la biserica din spate. Ai avea o surpriză dacă ai ști că de fapt îți ia toți morții la Bairam, pentru că el știe că acolo înainte era o fabrică care producea lucruri și hrănea 3 străzi. Dar mai dă-l drecu că el nu e pro-european și nu știe cum e cu viața asta nouă. Eu le sugerez ăstora de face moluri ca pe lângă haine de hândel și mâncare asemenea să mai bage și cât un centru de spovedanie unde orice corporatist, contra unei sume modice, își poate mărturisi păcate precum plecatul la timp de la birou în fața unui robot finanțat cu bani de la UE. Hai că ne-am pro-europenizat frumos, zic eu. Am înlocuit parcul cu molul, mersul pe jos cu trotineta și am legat dopul de sticlă. Să ne bucurăm cu aceeași poftă cu care se bucură mândruța de sarmale. Hai, pa!